мае 1991 года братья обители обрели великое духовное сокровище – нетленные благоухающие мощи валаамского подвижника благочестия иеросхимонаха Антипы. Отец Антипа, в миру Лукиан Александр Георгиевич, родился в Молдавии в селе Колоподешти Текучского уезда. Сейчас это территория Румынии. Înainte de a veni pe lume, mama și tatăl său s-au rugat mult Maicii Domnului pentru că ei nu aveau copii. Venirea pe lume a Sfântului Antipa se spune că s-a făcut prin minune dumnezeiască, pentru că la naștere, când au venit moaștele satului să asiste la nașterea Sfântului Antipa, mama l-a născut fără dureri. Minune care până atunci toți s-au închinat și s-au rugat ce va fi cu acest copil. Уже с раннего детства все понимали, что Александр сильно отличается от своих сверстников. Иногда они, поражаемые проявлением в нем чего-то дивного, необычайного, падали перед ним со страхом на колени и называли его своим владыкой. Иногда же ругали и били его за его простоватые выходки. Când era cu tinerii prin pădurile ce înconjurau zona aceasta, lua șerpi veninoși în mână, fără ca aceștia să-l muște, și toți se mirau cum putea acest copil minunat să nu se teamă de aceste viețuitoare veninoase. La vârsta de 20 de ani, cere binecuvântarea mamei pentru a merge la mănăstire. A ales neamțul. Nu știm rânduiala lui Dumnezeu de ce acolo, după ce s-a închinat la icoana Maicii Domnului, starețul de acolo nu l-a primit, dar vedeți, râvna pentru cele călugărești l-a îndemnat să meargă la mănăstirea Braz, în Ținutul Vrancei. Acolo, primindu-l Părintele Stareț Dimitrie, călugărindu-l după o perioadă de încercare și văzând râvna acestui tânăr de a merge în Sfântul Munte, a fost printre primii monahi care au primit binecuvântarea ca un monah simplu să plece în Sfântul Munte și a fost călugărit cu numele de Alipie. Добравшись до Афона, он нашел там двух своих соотечественников, иеросхимонахов Нифонта и Нектария, которые подвязались в одной из пустынных келий. По их совету монах Алипий поступил в греческий монастырь Есфигмен, где около 4 лет трудился в поварне. S-a nevoit cu multă râvnă în ascultarea la bucătărie 4 ani de zile. Iar după aceasta, după multe ispite pe care le trecu cu ajutorul lui Dumnezeu, bătrânii Nifon și Nectarie hotărâră să-i dea schima mare, dându-i la schimă numele Antipa. Până pe la 1852, el se nevoi în pustie, câștigând multe virtuți, împodobindu-se cu virtuți, dar nu fără multe ispite. A fost lipsit de cele necesare când a fost în pustie. Apoi mai aflăm unele amănunte din încercările prin care a trecut și care, cu ajutorul lui Dumnezeu, le-a biruit. Sfântul Antipa urmă sfatului și chemării părinților Nifon și Nectarie de a ajuta la întemeierea schitului și la întărirea ușii ce urma să formeze în acest dumnezeiesc locaș. Скит-продром продолжал отстраиваться. Умножалось число молдавской и валашеской братьи, и во все это было вложено много трудов иеросхимонаха Антипы, который при этом оставался экономом,
келарем и духовником скитской братьи. Но наступило для отца Антипы время расставания с местом его многолетних трудов и молитв, святой горой Афон, и отец Нифонт направляет его сначала в Молдавию на Ясское подворье, а затем в Москву. A fost cunoscut de binecredincioși moscoviți, de ierarhi și a fost apreciat de la început, a fost prețuit de la început pentru credința sa, pentru râvna și pentru marile nevoințe pe care le săvârșea și care n-a putut să le ascundă. Așa că mulți credincioși se îndreptară către el, nădăjduind spre rugăciunile lui, se îndreptau cu daruri care să le trimită către Sfântul Munte la schitul Prodromul. Как только закончились его дела по сбору пожертвований, с благословения своих старцев 6 ноября 1865 года отец Антипа прибыл на Валаам и поселился в маленькой уединенной келии в скиту всех святых. El a îndrăgit mult aceste locuri, această mănăstire liniștită, căci era un iubitor de pustie, un iubitor de isihie. Adeseori, în multele sale scrisori, repetă că și-ar fi dorit foarte mult să se întoarcă în Sfântul Munte, în schitul Prodromul. Dar, convins că voia lui Dumnezeu și faptul că și alți părinți din Sfântul Munte i-au confirmat că voia lui Dumnezeu este aceasta, să meargă în Rusia. Именно здесь, на Валааме, он обрел то, к чему стремился всю свою жизнь, ничем не нарушаемое уединение и молчание, освященные его непрестанной молитвой. Cea mai mare bucurie este să avem primit în dar de la mănăstirea Sfântul Gheorghe din Basarabia, o icoană cu o părticică din moaștele Sfântului Antipa, care ne aduc mare bucurie. Până a primi această binecuvântare, am avut bucuria de a primi de la un preot, fost slujitor în satul acesta, crucea de călugărie care a fost purtată de Sfântul Antipa, crucea care a fost pierdută și după anul 2007 s-a regăsit și s-a împodobit, cum se vede acum, îmbrăcată și pusă la închinare pentru mângâierea credincioșilor. Bucură-te că în suflet ai purtat pe Duhul Sfânt. Aici avem părticică din Sfântul Cuviosul Antipa, e la Calapotești. Au fost aduse la schit în 1997 de Părintele Stareț de la Mănăstirea Varlam. Bucură-te și primește lauda ce ți-o aducem. Bucură-te, Părinte Antipa, iubitorule de pusnicie. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь.